am regăsit un nou episod cu primul meu episod din min explicabilă lumii. Nu mai știu cum să zic. Știu că ceva de genul. Și hai să începem. Deci am o grămadă de gata, ma. 2 milioane scor? Mai! Merge rapid ăsta. Haide, hai. Eu. E nebun asta. E nebun rău. Sper că o să-mi adaug cu diamante ceva. Bă, mama. Mama, am căzut. Gata. Gata? Mai! Așa repede. Deci dăm la Jelly Lab. Level 8. Clay. Tot asta. Că îmi place. Cum mai așa mult 23 de ore? Nu mai dă mai băutura mai. Viu. Hai repede, hai. Mai repede nu pot să alerg. Ce-ai, bă? Scot sunete de-astea. Oh. Cum a fost? Așa. Luigi. O să ne luăm alt. Ăsta. Uite, hai să ne luăm pe tăița asta. Hai să dăm play. Și să începem. Haide cum mai că e ieftin. Colectă 110 bananas. Activate. Acum îmi dă din 3 în 3. Deci. Facem public chestia. Haide, băi. Mai repede, nu pot să alerg. Gata? Bă, lasă-mă, ce-a fost asta? Asta e de level 1. De level 1 asta. Aproape termin asta. 3? Da. Perfecto. Hai. Nu fac asta. Hai. Nu știu ce trebuie să fac acum. Acum e cu chestii. Că alergă repede. Haide, hai. Alergă repede. Hai că alergă repede. Da, acum e ăsta. Da, trebuie să mă pun cu tot, pe spate.
Bă! Ce faci el aici? Nu m-a vins. Aoleu, o iau de la capăt. That's me. Not so fast. Mă cheamă Zan. Ah. Haide, mai dăm și de alea să-l omor. Oh. Da, am fost atent acolo. Am murit. Gata. Am terminat și lumea. Ah. Vai, ce faci? Să trece. Oh. E la 11-lea ăsta. Sunt pe plajă. Da? Ce pe plajă? Eu sunt aici. Ce? Da. Bun, hai să mai... Câte minute am filmat? 7? E simplu asta de făcut. Deci, simplu. Hai, acum sunt și la plajă. Hai. Trebuie să aștept. Aici o grămadă. Mă, o dată mai repede. Am făcut asta. 47, 48, 49, 50, 51, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66. Oh! Acum sunt pe plajă. Cred că da, da. Îmi place începutul. Cum mă? Ce-a fost asta? Easy. Asta a fost easy, băi, rău de tot, măi. Easy. Deci, easy rău de tot. Piu. Tobogan. Piu. Poftim? Ce-a fost aia? Ce-a fost aia? Hai, îmi Piu! Nu mă duce 3 milioane? Acum trebuie să colectez banane. Cred că asta am făcut-o de la începutul jocului. Haide, bă, e bun de ăla. Hai.
mișcă pe... Oh, mamă, cu asta se mișcă rachetă. Yeah, am trecut. Încă o dată mai fac. Bun, hai să vedem. Un cu aspirator. Hai, mai deci. Cam atât cu acest episod, sper că v-a plăcut, nu uitați să dați like și pa, pa!